Mulțumesc, domnule președinte de ședință. Dragi colegi, stimate colege, constatăm că Guvernul României continuă discriminarea propriilor cetățeni. Cele două dictaturi prin care a trecut România antonesciană și cea comunistă au lăsat răni adânci nu numai în trupul unei țări care abia își cunoscuse de plină aurie, ci și în viețile a numeroși cetățeni. Extrem de târziu, abia în anul 2021, prin legea 154, s-au conturat primele măsuri reparatorii pentru puținii supraviețuitori ai acelor vremuri și pentru urmașii lor. Însă, ca un blestem, măsurile discriminatorii continuă să existe și sunt susținute tocmai de un regim democratic, parlamentar, precum cel din zilele noastre. Și punctual, stimați colegi, o să vi le explic. În timp ce plățile către etnicii români sunt constant prorogate conform OUG, numărul 130/2021, OUG 169/2022 și OUG numărul 115/2023, mai nou, până la 1 ianuarie 2025, plățile către celelalte categorii etnice din lege, precum etnice evrei, spre exemplu, se achită conform graficului. În plus, stimați colegi, există și diferențe de cuantum în ceea ce privește indemnizațiile acordate. Etnicii evrei primesc 700 de lei per an pentru detenție, deportare, muncă, în timp ce restul, în principal etnicii români, ar trebui să primească 350 de lei per an pentru deportare, strămutare. Și spun ar trebui, pentru că plata acestora din urmă este repetat amânată pe mai mulți ani, fără a ni se oferi o decentă explicație. De când este contabilizată suferința în acest mod discriminatoriu? Care au fost fundamentele acestor decizii? Desigur, guvernul n-a catalixit să menționeze. Dar, desigur, altfel s-ar fi pus problema dacă s-ar fi prorogat pensiile speciale ale parlamentarilor ori cele 14 salarii ale sinecuriștilor de la ASF. Stimați colegi, această măsură discriminatorie la adresa unor oameni care au suferit pentru ca noi să fim astăzi liberi, trebuie să înceteze. Prin urmare, am adresat o întrebare parlamentară ministrului Muncii, doamna Simona Bucura Oprescu, prin care îi cer să clarifice urgent următoarele situații nedrepte, de ce există o diferență de cuantum între indemnizațiile acordate etnicilor evrei și celorlalți beneficiari, față de cele ale etnicilor români, care este motivul pentru care plata drepturilor către beneficiarii etnici români este repetat amânată, dar și să ne comunice care este numărul total de pensii în plată pentru fiecare literă și categorie de minorități, conform prevederii legii numărul 154/2021 și care este cuantumul acestora, pentru a vedea ce mare povară, cu ghimele de rigoare, reprezintă aceste sume minim reparatorii pentru un buget atât de darnic cu partidele politice, dar atât de zgârcit cu cei care, prin suferința lor, ne datorează moral. Mulțumesc, Dumitru Viorel Focșa, deputat de Constanța.